Bun găsit la horoscopul anului 2022 pentru nativii RAC sau aceia dintre nativi care au ascendentul în RAC. Pentru acești nativi am o veste bună. Jupiter este guvernatorul anului. Cred că deja știți, sper că deja știți. Gromovnicul din bătrâne așa spune că Jupiter este guvernatorul acestui an și ne aduce spor în toate, belșug, foame multe, sănătate și așa mai departe. Ei, acest an l-am așteptat foarte mult pentru că au fost 2 ani crânceni pentru întreaga omenire și acum să sperăm și sperăm toți într-o relaxare. Dar fiecare zodie vrea succes. Succes, succes, succes. Am o veste să vă dau. Pentru fiecare zodie în parte, anul 2022 are un domeniu care este acoperit de nodul nord, de nodul nord al busolei, de direcția către care trebuie să mergem, aproape întreg anul. De fapt, chiar absolut tot anul. Și acel domeniu, odată deschis, odată satisfăcut, deschide ușile tuturor celorlalte domenii. Este ca o rotiță într-un mecanism care, odată începând să se învârtească, învârtește tot mecanismul. Pentru nativii zodiei RAC, această rotiță este domeniul prietenilor. Nu numai domeniul prietenilor, este și domeniul acelor grupări în care nativul este angrenat, în care își desfășoară anumite activități în special de agrement, activități care îi fac plăcere, activități care îi aduc satisfacție. Toate aceste lucruri fac ca nativul să acumuleze în interiorul lui, deci dacă își cultivă acest domeniu, dacă merge pe energiile pe care îi le trasează planetele și acest nod nord, nativul va constata că în cadrul acestor grupuri de prieteni sau acest gen de grupuri, cluburi, partide politice, ansambluri artistice, echipe sportive sau altfel de grupuri de activități, deci în aceste grupuri nativul se simte el însuși, se simte bine și își permite să fie chiar excentric. Este o chestiune foarte frumoasă, este o chestiune foarte, foarte interesantă, pentru că această energie interioară pe care o acumulează nativul în momentele lui în care își permite să fie el însuși, își dă seama de potențialul pe care îl are și poate deschide ușile chiar și în domeniul dragostei, de exemplu. Un domeniu care pe toată lumea interesează, pe noi toți ne interesează pentru că este esențial pentru viața noastră. Ne merge bine în dragoste, ne merge bine și profesional, ne merge bine și sănătatea este foarte bine aspectată în momentul în care nativul este fericit în dragoste. Ei bine, această energie interioară poate să-i deschidă nativului uși, de exemplu, în fața unei persoane pe care o ochește de mult și nu are curajul să o abordeze. Iată că vine acest curaj și această încărcătură energetică care îi dă curaj să facă acest pas. Nativul se află într-o relație stabilă care deja a început să se tocească sau deja nativii au intrat într-o obișnuință unul cu celălalt. Ei bine, nativul este plin de energie și la un moment dat partenerul lui de cuplu se uită la el și zice: bă, dar ce are ăsta de mi se pare așa, parcă aruncă scântei în jurul lui. Nu mai vorbim de nativii care sunt singuri și care, având această încredere în ei, își pot întinde antenele energetice către a căuta partenerul potrivit. Este un aspect foarte ofertant și atenție la luna iulie, când aspectul devine foarte explicit. Bineînțeles că trebuie să existe și o codiță, trebuie să existe și o virguliță acolo undeva care să ne deranjeze și aceea vine din domeniul ocult, din domeniul ocultismului sau din domeniul lucrurilor ascunse sau din domeniul sexualității. De acolo nativul are o micuță piedică sau este posibil să fie o micuță provocare. Deci este un domeniu în care nativul se duce foarte adânc, este posibil ca nativul să acceseze cunoașterea sau a științe oculte și să practice, sau prietenii să-l împiedice să practice aceste științe oculte, sau o preocupare pentru științele oculte să
nu-i faciliteze tocmai relația cu prietenii, sau tocmai prietenii să fie aia care să-l provoace, să zică, măi, hai să vedem mai departe, să mergem mai departe. Și în relația de amor poate să existe anumite piedici pentru aceia care au o sexualitate ceva mai ascunsă, ceva mai ocultă și care nu le dă voie să meargă și să-și manifeste personalitatea așa cum este ea, pentru că au acolo ceva ascuns. Asta e o mică parte din nativi. În rest, anul 2022 deschide porți. Cultivați-vă prietenii, cultivați-vă grupurile de activități și fiți foarte atenți la tot ce se întâmplă acolo, pentru că fiecare nativ în parte își trage propriile concluzii și aceste proprii concluzii îi deschid anumite uși, acelea mai interesante și mai interesante din viața noastră. Pentru anul 2022, revista Zodiacul, și găsiți pe site-ul zodiacul.ro, deci v-a pregătit o surpriză și anume cartea de autor Valerica Grigoraș, Zodiacul anului 2022, în care aspectele cele mai importante ale vieții, respectiv dragoste, bani și sănătate, sunt tratate pe larg. Și acolo vă lămuriți cel mai bine despre ce e vorba în anul 2022. Și nu uitați, faceți să fie bine, pentru că în anul 2022 Jupiter expandează tot, expandează și cele mai puțin bune. Dacă voi faceți să fie bine, Jupiter expandează tot. Faceți să fie bine. O să încercăm în cele ce urmează să explicăm aceste aspecte pe care le-am dezbătut pentru fiecare zodie în parte. Aceste 3 aspecte foarte importante, care, în opinia mea, sunt aspectele cele mai importante cu care ne vom întâlni în anul 2022. Respectiv, această quadratură Saturn-Uranus care continuă, care ne-a ocupat tot anul 2021 și continuă și în anul 2022, conjuncția dintre nodul nord și Uranus și intrarea nodului nord în Taur, care a avut loc la sfârșitul lui decembrie anului 2021. Sunt aspecte care se leagă între ele cumva și care ne conduc către acest viitor, către care ne-a împins cumva acest eveniment, această tragedie care s-a întâmplat în ultimii 2 ani, pentru că anul 2022 trebuie să recunoaștem bine după niște ani crânceni pentru întreaga omenire, această pandemie care ne-a dat viețile peste cap și care pentru unii dintre noi a fost chiar tragedie. Ei bine, această pandemie însă, la nivel mondial, la nivel mundan, la nivel nu știu cum să-i spunem, este totuși ceva care ne împinge către viitor, pentru că fiecare dintre noi am învățat ceva nou din cauza acestei tragedii. Adică din cauza acestei pandemii, de fapt. Am învățat să facem conferințe online, să facem învățământ online. S-ar fi gândit firmele, de exemplu, să-și lase angajații să lucreze de acasă. Este pe undeva și o apropiere de casă, o apropiere de cămin, o apropiere de familie pe care eu am spus-o acum niște ani de zile. Pe care am spus că omenirea către asta se îndreaptă, către lucru de acasă, lucru în familie, micile întreprinderi de familie. Trecând peste aceasta, planeta Uranus în quadratură cu planeta Saturn face cumva să intre în conflict tradiționalul cu revoluția. Pentru că tradiționalul cu modernul merg cumva așa, într-o liniaritate și într-o chestie firească. Revoluția este cu totul altceva. Și între tradițional și revoluție se dă acum o bătălie. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în toată lumea, o să vedem că revoluții sunt și destul de sângeroase și că tradiția este cea care ține foarte mult lucrurile în loc în anumite zone, dar în fiecare dintre noi, și sfătuiesc ascultătorii Zodiacul să încerce să ne solicite analize personale, pentru că sunt niște aspecte destul de importante
și care, repet, ne duc către viitor și fiecare trebuie să-și înțeleagă cumva viitorul. Ca să trecem mai departe la celălalt aspect foarte important, respectiv întâlnirea dintre Uranus și nodul nord, fiecare dintre noi își va găsi în jurul lunii iulie, își va găsi cumva, iunie-iulie, cam așa, își va găsi rostul lui, calea lui către viitor. Va vedea către ce îl îndeamnă această planetă revoluționară și va vedea care este domeniul, pentru fiecare nativ în parte există alt domeniu în care se întâmplă această bătălie și care este domeniul în care se găsește Saturn, care tinde să țină în loc această revoluție. Pe de altă parte, este foarte important și acest Saturn care ține în loc, pentru că ne ține în loc numai și numai ca să fie sigur că ne-am creat o bază solidă. Deci, luna iunie-iulie este importantă. Este important tot anul să vedem în ce domenii se întâmplă aceste schimbări și aceste îndemnuri către viitor, către a ne debarasa de niște cutume, de niște obiceiuri, poate chiar de niște atașamente. Și ar mai fi intrarea nodului nord în zodia Capricorn, în zodia Taur, care ne apleacă cumva mai mult către pragmatism decât am fost până acum, dar începem să ne bucurăm de natură, începem să ne bucurăm de ceva bun, de o mâncare bună, începem să ne bucurăm de un lucru frumos, începem să fim ceva mai harnici și ne bucurăm ceva mai mult de tot ce ne oferă planeta și poate de cele mai frumoase lucruri pe care ni le oferă planeta și pe care într-adevăr ni le oferă natura. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.